Astăzi mă pregătesc pentru ziua mea de naștere împreună cu voi. Acestea sunt unghiuțele, mi le-a făcut o prietenă și am vrut să merg pe ceva foarte simplu pentru că am multe outfit-uri săptămâna asta, foarte multe. Astăzi este ziua mea de naștere propriu-zisă, însă petrecerea cu tematica Insula Iubirii o să fie sâmbătă și acolo am alt outfit, altă culoare. Acesta este părul, încă nu m-am dat cu ulei de argan, mă machez și revin cu outfit-ul, care e bombă. Bombă. Am revenit, acesta este machiajul, am mers pe ceva simpluț, părul, bam, și aceasta este rochia. Bine, nu e chiar rochie, este un set de corset plus fustă, dar absolut divin. Merg destul de greu în ea pentru că fusta este până în pământ, așa, și uite așa stau. Efectiv, așa merg. Accesorii, o să merg cu această geantă care a fost cadoul meu pentru mine de anul acesta. Și vreau să vă mai arăt aceste buchete de flori pe care le-am primit, care sunt absolut superbe. Superbe. O să vă las pentru că sunt în întârziere exact ca și anul trecut și vreau și eu să ajung de data asta poate la timp.